Hello, good morning. Hello. Gotta stay up, gotta get it all done. Got a long list, got places to be. Bună dimineața! Bună dimineața. Taking in a New York, then a Louis V on a luggage. If I wanted, I get it. Never ever flex, it's the way I'm living. I'm Tesla driven, fed up, Thanksgiving. Ooh, I'm on my way up. Ooh, work hard for the guap. Ooh, whether you like it or not, I do what I want. I do what I want. O să fie o zi lungă. Do what I want. Never on a sugar daddy tip. Self-made, see my name on all of it. Feel good when you write the money in. See the big account grow when I'm losing hella friends. No time for average, just want the platinum. Ship full of gold, I am the captain. All aboard if you ready to have it. Get what you want, baby. Reach Până vin băieții, eu dau câteva mâini. Până vin colegii de barcă, Robert, Alex și Cipri, am să vă dau eu bună dimineața. Suntem la un nou episod. Suntem undeva pe Ebru. Vom pescui la șalău. Locuri noi, zone noi, căutăm în fiecare zi alți pești. Să învățăm cât mai multe zone pe acest fluviu. Înainte să dăm drumul la episod, vă reamintesc, un like, un subscribe ajută foarte mult. Nu ține de foame, dar ajută foarte mult, să știți. După cum vedeți, suntem pe o porțiune de râu cu apă și cu curent destul de rapid. Apă destul de mică pe aici pe acolo, dar în unele locuri găsim și ape cu adâncimi destul de mari. Adică chiar am găsit chiar și apă de aproape 20 de metri ieri. 8-9 metri în unele cazuri. În rest este destul de mică apa și face puțin mai dificilă navigarea. Este plin de vegetație în perioada aceasta anului, suntem în octombrie. Cam abia acum începe să se rupă, să cadă vegetația. Așa că pescuitul este ceva mai dificil. Ce ni s-a părut nou așa în prima zi de pescuit pe porțiunea asta de râu este că ține pești mai mari decât lacul. Dar într-adevăr sunt și mai greu de prins. Mi-ar place să prind ceva până vin băieții mei, deși nu cred că am șanse. Cert este că momentan la cum e structurată zona cu foarte multă vegetație, cam ca lacurile, ca râurile foarte mari de munte sau râurile cum sunt cele din Anglia, Scoția, unde ați văzut cu foarte multă vegetație. Cam așa e și aici, deci practic are structură pe toată întinsura. Deci e foarte greu să găsești un loc unde să fie șalăii mai grupați. Am găsit un singur loc unde erau bibanii mai grupați ieri, dar șalăi mari grupați nu am găsit, doar șalăi mici grupați. Pentru că ei pot să fie oriunde pe curentul ăsta puternic, pentru că au structuri din 5 în 5 cm. Ceea ce face lucrurile să fie și mai complicate. Aici nu ne oprim să dăm. Zona asta, nu-i? Cum vreți. Arată bine după scanări. Ne-am oprit pe o zonă nouă. Nu cunoaștem zona așa de bine, dar după structurile pe care le vedem pe mal, după cum se vede, sunt niște structuri destul de pronunțate. Dă un pic în dreapta. Am văzut că e apă ceva mai adâncă. Uite, aici sunt pești, Robert. Vezi? Da, da. Clar sunt pește, e? Marchează-l pe tovarășul. Practic scanăm și ne marcăm niște puncte unde credem că ar fi de dat. De exemplu, în drept cu stâncile astea se și vede, îs niște pinteni care sunt ieșiți ceva mai în larg. Și aici sunt pești. Da, e bine că aici avem apă pe care putem să o abordăm, După avem 6-7 metri. Astea. Putem să pescuim pe ea ușor. 6, 7, 13 metri. Trebuie să fie după colț. Realizăm și harta locului, harta batimetrică, să vedem unde sunt praguri, zone cu apă mai mică. După cum vedeți, am venit din zonă cu apă mică, urcă treptat, treptat și cea mai adâncă e undeva la 13 metri pe unde am trecut. Suntem deja pe zona cu apă mare aici. Acum cade. Să vedeți 6 metri și pe imediat începe să cadă în 13 metri. Și exact cum am bănuit, în drept cu peretele ăsta care vine cumva conic spre apă. Este cel mai simplu mod de a identifica structuri pe o apă.
te uiți pe mal, vezi ce pe mal, structurile alea de obicei se continuă și în apă și în funcție de aia îți faci o Uite idee ce cam pe prag e unde aici. poți să pescuiești. Fără să ai nevoie neapărat de un sonar hiper-mega performant. Da, asta era fain pragul. Atenție că apa e mai adâncă spre mal, dacă ai văzut. Da. Uite, vezi, se adâncește cu cât te apropii mai mult de mal. Aia înseamnă că aici, în zona asta liniștită, s-ar putea să-ți urce șaleii să mănânce. Da. O să batem exact din Pinten până în Pinten. Da, o să luăm din malul ăla până în celălalt Pinten. Mai în față iar era un Pinten care ne interesa. De ăla vom trece și vom da spot loc. Atâta zic, n-avem voie să dăm la Biban, da? Nu, astăzi nu mai dăm la Biban. Nu avem voie să dăm la Biban, dar uite ce e aici. Oh. Suntem într-o zonă cu foarte mult pașnic, dar pe zonele astea de jos, chiar e un Pinten undeva mai în jos de noi, aici, și pe care cade într-o groapă. Peștii ăștia pe care îi vedem în zona de jos a substratului, teoretic, sunt și răpitori printre ei. Unul de la drop shot, unul de la jig. Vezi? Pare super maro, așa, o ciudățenie. Am descoperit culoarea asta acum 2-3 ani, la insistențele celor de la Relax. Este un maro ciudat, cu un glitter albastru. Particularitatea la această culoare este în momentul în care o pui în soare, devine un movuliu, așa, transparent. Am prins foarte multă știucă cu ea. Momentan o să încerc și la șalău cu ea. Bibanel cu 300 de capete. Așa, șalău. Uite aici, spre pom, fii atent. Ai reușit, Alex? Ai reușit? Ăsta a dat pe lângă, săracul. Iar l-ai luat. Da. Te strapazant. Normal. Hai să dau și unul așa. GoPro. Stop recording. Ăștia mici știu să prind și eu. Iarăși? Robert. Te apucă băzdăcii, hă? She like to dance, what a mad world. You could be you, you could be free. You like to dance, yeah, so do we. Look at this drink, look at that girl. Mamă, ce bas, boanță. You could be you, you could be free. You like to dance, do it on me. Wow, mix up, mob go crazy. It's like wow, keep up, no choice. Look at this drink, Perfect. look
look at that girl. N-am prins în viața mea așa mare. Super O fain. gură foarte mică, un atac din ăla violent. Mi-a zguduit bățul, mâna, umărul. Îșalău, bai sunt, bai bas. Bows, fix up, mob go crazy. It's like, wow, keep up. These boys get wavy, they're like, wow, keep up. These girls get freaky, so let's dance. Make it till last day in the sun. Am o dilemă maximă, nu știu ce să fac. Să dau cu ăsta la care am prins sau să pun portocaliul acesta Pune la care portocaliul o să ăsta. prind. Ia uite. Acest portocaliu cu glitter roșu. Pass on us, we stay up in the back doors. We can be ignored. The big bang, so we got no choice. Cu ce dai? Cu ce dai? Turbo. Hai, fă o lumânare ceva. Fă o lumânare, că-ți place să faci lumânările. Pe gramaj mic, așa e? Da, da? Te cunosc. Îi dau mai mic. Mi-am mâncat guma de tot. Îți vine să crezi? Hai, jump. Hai, jump. Jump around. Dacă șalău nu e, Este, bă! măcar bas să fie. Mi-am mâncat guma. Uite-l, uite-l. Uite. Toată guma. La ce dai? La bucățică de turbo. Nemernic mic. Eh? Numai ce trebuie nu prindem azi. Faci mi o poză? Hai, fai. Așa că i-am băgat portocaliul meu. Tot la bas dai. Normal. Pot să beau o bere și eu? Bea liniștit, nu mă interesează pe mine de berea. Ară câtea din ori acum. Și în stânga ta. Mult în stânga. Da, mă, dă-o treabă. Hai că așa zis că vrei să schimbi firul. Cum să-mi tai, mă, firul? Păi hai că și așa ai Hai, zis, mă, ai zis că vrei bă, să-l bă, schimbăm. Nici mai am fir, uite-te cât fir mai am pe tambur din cauza ta. 20 de lei? 30 de lei? Hai că-i fac nod, îți arăt un nod frumos. N-am vrut. Stai așa, ține Trebuie să mă dau din calea fericirii tale. Așa. Ești fericit, Alex? Ce frumos! Eu cred că ți-ai făcut tu față. Ce m-am speriat, frate? Noroc că suntem în Spania și apa caldă. Bine că nu e rece, da, chiar e cald apa. Hai că-ți sărit un somn în barcă. Bă, ce m-am speriat. Dar ce făceai? Mă pișeam. Să cadă din barcă. A pus ăsta pe maxim sau ce s-a Cam întâmplat? telefonul și cheile pe Era pe maxim motorul, bă. Pe Vezi da. că ăsta e motor din ăla. Hai de capul meu. trage, e bun motorul. Așa ceva. Hai să-l ajut. Bă, ești bine, mă? Mai ai pilot? Ești bine? Chiar e caldă, pe bune, deci 24 chiar e... Ești bine? Bă, îmi cer scuze, n-am Nu, vrut. e ok, stai liniștit. O, Doamne. Hai că mi-a stat inima, nu știu ce s-a întâmplat. Ieri adevărul e că ieri mă gândeam, știi, să sar în apă, știi, la fel pe soare și alea, dar zic hai să nu sar. Pe locuri și pe alea, locurile Stai mici. să beau o gură de apă să revin. Aici e locul mare.
Cumva mi-a picat bine. Înțelegi? Pe moment mi-a plecat pământul de sub picioare, dar cumva mi-a picat bine. Noroc cu tot, Robert, că e apa caldă. Hai de Cumva capul meu, mersi. deci nu revin, frate. Gata, nu mai. Motorul e al tău, nu al meu. Ia tehnic. Hai de capul meu. Așa e cu mulți în barcă. Da. Hai că de crezut unul din barcă nu mi-a crezut niciodată. Acum dacă E ok, tot am ai picat- făcut am baie, picat și eu iarna zic să pe- ne mutăm. Pe 11 grade avea apa. Și așa am prins de am rupt aici. Blame it on the vibe. Blame it on the night. Trying to blame the good times. But there's no fire in your eyes. Clar că peștii sunt mult mai inactivi față de ieri. Ce nu le place sau ce le place, nimeni nu știe. Dar ceva nu le place. Singurii pești activi astăzi au fost bașii lui Boanță. Și șalăii mici. Și șalăii mici, tot ai lui Boanță. Dance like it's gonna save you. Alright. I wanna see shake what your mama gave you. Alright. I wanna see dance like it wanna snake you. Alright. Put it on the side. Put it on the side. Let it go tonight. Let it go tonight. Wanna have a good time. Cause we celebrating life. That's the only mission. To be happy and live. Pe cuvântul meu că nu înțeleg ce ceilalți. se întâmplă aici. La guma mea? La turbo? Preferată, da. Ce culoare? Portocaliu. Cada portocaliu, ăla glitterii verde deschis cu Băi, nebun. A luat chiar pe turbo, bă, băiatule, bă. A luat la turbo, la turbo. Dance like you wanna snake you. Alright. I wanna see shake what your mama gave you. Hey, dance like it's gonna save you. Alright. I wanna see it there. Azi am prins mai slab ca în România, măi, Robert. Greșit. Azi n-ai prins deloc. Da, mai slab ca în România. Nu cred că ai trecut pe... Ai luat-o pe bibani? Am luat-o pe un biban. Numai să nu fie zero, știi? Cam zero eram până la ora asta. Și e ora de plecat acasă. E cam zero. Și mai vreau să prind câțiva. Cu șală oricum ne-a surâs. Chiar a luat Sava biban. Nu cred că e biban, Boanță, eu cred că e șalău. Vezi că a luat șalău. Serios, ore, sau e un biban mare, sau agățat de burtă. Nu la motor. Nu la motor. Șalău, mă. În sfârșit a luat și Sava. Dând după biban, săracul de mine. Dar e micuț și ăsta. Nu știu, să nu dau la drop shot, Robert. Eu n-am cârlic de drop shot, plumb de drop shot, așa că am pus un jig. Și dacă tot pun jig, pun ceva de el, nu? Să ne râdem un pic. Dar e punctabil. Cred că e tot șalău. Sau un biban mai... Părea. Cred că e biban. Nu, mă, tot șalău, mă. Ceva se întâmplă aici, mă, Robert, și noi nu înțelegem. Au intrat șalăii? Au intrat șalăii pe blocul bibanilor. Culmea este că tot la drop shot l-am prins. Cred că o să trec pe ceva năluși mai... de Doamne ajută. Mai dau câteva mâini cu ăsta. Cu copito ăsta. Cu acest copito. Copito. Pe care trec pe ceva mai... Ieri aici era plin de bibani. Și acum nu dăm decât de șalău. Ce e ăsta? Stavrid. Da, el era plin de biban, aici e plin de șalău. Ciudat, nu? Da, super ciudat. Alex,
Peste 3 ani e bun și acum. Mai rău mă amărăsc de când văd ăștia. Da, da, asta înseamnă că râul are viață. Oh. Șalăui? Așa pare, nu? Nu, biban. Nu, biban. Dar cum turuie e biban? Dar am fost convins că mi-ai dat-o pe bărnac. Am fost 100% convins că mi-ai dat-o. Uite-mă. Șalăui. Strapazan, scuze. Na! Tăpă mic ți-a dat. Măcar știm de ce nu mai ies bibani aici. Am intrat șalăii. După care am venit. Au intrat șalăii pe locul lor și și-au făcut de cap. Micuți, dar drăguți. Uite cum zice cineva într-o emisiune. Uite-te cum zice lumea. Oh, e mic, dar are așa doi frumoase și ce culori frumoase are șalăul ăsta. Extraordinar. Până pe acest loc Sava n-a prins nimic, ceea ce e firesc normal și așa s-a născut el când e cu nașul, un bar care are mereu emoții. Bun, acum să revenim la lucruri serioase. Am încercat să căutăm șalăi. Tot ce am învățat ieri s-a șters cu buretele, astăzi n-am mai răspuns absolut deloc. Am găsit un loc unde am prins 4 sau 3, 4, 5 șalăi foarte mici, strapazani, pui de strapazan mai corect spus, după care am încercat să abordăm o altă tehnică mergând în mal, așa, un fel de power fishing pe apă mai mică. Ne-am lovit de bași, ceea ce nu ne așteptam, sincer. Unii dintre noi. Da, adică greșit, m-am lovit de bași. Unii s-au lovit de baș, alții de apă. Da, a fost o zi teribilă. Deci Alex a căzut în apă, am folosit motorul greșit, total greșit. După care Sava mi-a tăiat firul. Deci a fost o zi horror. Și ca să salvăm ziua, trebuie să recunosc că Andrei s-a rugat aproape în genunchi de noi. Haideți să mergem pe locul de biban, haideți să mergem pe locul de biban. Așa că Sava nu prea a prins. Dar, pentru câte face, merită un like, un subscribe, poate și un share la canalul lui de YouTube. Nu cred. Te-ai descurcat minunat. Robert a fost ușor subiectiv astăzi, adică a povestit mai mult despre el și despre experiența lui din barcă. Alex a prins cel mai mare șalou astăzi, nu noi. Am prins și eu niște strapazani, așa cum a zis Robert, dar ați văzut ce s-a întâmplat, nu vă mai amăgesc cu povești. Țineți aproape, ne vedem în episodul următor. Vă doresc sănătate, fire întinse și să ne auzim cu bine.